Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Odată cu sosirea primăverii apar și bâzâitoarele. Toate insectele, mai mari, mai mici, mai mult sau mai puțin utile în grădinile noastre. Astăzi vreau să vă arăt două întâmplări foarte drăguțe care au avut loc anul trecut, dar am considerat că acesta este cel mai bun moment ca să vi le arăt. Și veți afla astfel niște secrete importante pentru a ști cum putem crește biodiversitatea în grădinile noastre, astfel încât grădinile să devină mai sănătoase și astfel să avem recolte mai bogate, exact ceea ce ne dorim cu toții, noi grădinari. Ia uitați-vă la mine și ascultați! Se aude, da? Exact asta am avut și noi, surpriza să auzim aseară când am vrut să mutăm mașina de tuns iarba din magazia unde era abandonată, că-i stricată. Vreau să o ducem la reparat și când am vrut să o mișcăm, bâzâiala asta infernală s-a auzit dintr-o dată. Mi-am dat seama ce este, am luat-o pe sus și am adus-o aici în livadă. Să vă arăt ce am constatat. Uite-i. Îi vezi? Că cum ori mai dau o dată peste. Îngropați în iarbă. Ia. Ia să auzi cum fac dacă lovesc. Dau eu? Liniște. E zumzăială mare. Așa o risire aici. O să-i vedem mâine cum ies prin găurica asta. Bodarii sunt insecte fascinante și foarte importante pentru polenizarea plantelor. Trăiesc în colonii formate de obicei dintr-o singură regină, care este mama tuturor bondarilor din colonie. Lucrătoarele, care sunt toate de sex feminin, îndeplinesc diferite sarcini, cum ar fi căutarea hranei, care este formată din polenul și nectarul din flori, hrănirea puiilor și apărarea stupului. Ciclul de viață al unei colonii de bondari începe primăvara, când o regină care a iernat și a supraviețuit într-un loc sigur, iese la suprafață și găsește un loc potrivit pentru cuibul ei. Ea dă startul coloniei prin depunerea de ouă, care au fost fertilizate în anul precedent. Cel mai des, regina se instalează în pământ, în cuiburile unor mamifere sau pe tunelurile formate de cârtiță sau șoarece, dar și în mormane de frunze sau în scorburile copacilor bătrâni, unde consideră ea că va fi în siguranță. Coloniile de bondari pot ajunge până la 300-400 de indivizi. În aceste colonii se construiesc faguri în care se depun ouă și miere dulce amăruie cu gust specific. În toamnă, majoritatea membrilor coloniei mor. Rămân doar femelele fecundate, care încep primăvara construirea unui nou cuib. Dacă vă doriți să atrageți bondarii în grădină, puteți construi adăposturi speciale pentru acești polenizatori importanți. Sau, dacă aveți o mașină de tuns iarba cu coșul găurit și de care vă puteți lipsi până se gândesc bondarii să plece, lăsați-o cu ceva iarbă și frunze în ea și poate vă treziți cu surpriza ca noi. Glumesc! Dar să știți că am găsit cuiburi de bondari și în pământ, chiar la intrarea în solar, și chiar și într-o ladă rămasă din toamnă cu ceva compost și frunze și alte lucruri rătăcite. Niște bondari mai mici de data asta au considerat că e un loc potrivit pentru ei și uite așa a rămas lada toată vara neatinsă, pentru că nu ne atingem de locurile unde se instalează bondarii. De fapt, acesta este și mesajul meu. Cu cât conservăm mai bine ecosistemul natural al grădinii, care conține de la cele mai mici microscopice viețuitoare până la insecte și animăluțe și mediul lor de viață, grădina noastră va fi mai sănătoasă și va prospera. Sup cu bondari
Găsim și de cumpărat. Am văzut la Indagra. Pentru cei interesați care aveți solarii mai mari și merită investiția, ar fi o soluție bună pentru polenizare. Dacă veți căuta pe internet, veți găsi cu siguranță și veți afla toate informațiile necesare. O altă insectă pe care am descoperit-o anul trecut, despre care, sincer, habar nu aveam că există, este una despre care încă nu știu să spun dacă e bună sau rea. Rămâne să stabilim asta în timp, dar e foarte interesant să știți anumite lucruri. Haideți să vedem despre ce e vorba. Mai vrei informații utile despre grădinărit? Abonează-te la acest canal. Apasă pe butonul subscribe sau abonează-te și apoi pe clopoțel și alege varianta toate. Și astfel vei fi notificat de fiecare dată când postez ceva nou. Deci fiți atenți aici la mine ce chestie. Hai să vedem dacă mai ies. Ia uite. N-am mai văzut din ăștia până acum. Trebuie să vedem ce sunt. Mulți și stau grămadă sub pământ. Mai bine zis, sub mulci și sub frunze, sub tocătura de lemn am găsit. Uite. Larvele astea mi-au stârnit la maxim curiozitatea. Ce ar putea să fie? Ori fi folositoare, ori fi dăunătoare, totuși fiind în compost, poate ar fi utile. Hai să căutăm. Am pus poze pe Facebook. Am primit răspunsul categoric, distruge-le că sunt dăunătoare. Stai așa puțin că nu pot să omor cu mâna mea ceva despre care nu știu foarte multe. Hai să căutăm cu aplicația. La aplicație iarăși, ceva foarte periculos. Nu m-am oprit aici și am tot cercetat. Am găsit niște articole științifice cu desene care seamănă foarte bine cu larvele mele și spuneau că ar fi vorba de o insectă din familia Bibionidae. Altcineva mi-a sugerat că ar fi larvele muștei Black Soldier Fly, adică musca soldat negru, cum s-ar traduce, niște larve extraordinar de bune în compost, foarte bogate în proteine, cu care se hrănesc și animalele. Da, ar fi fost minunat să am așa ceva, dar nu semănau chiar perfect. Și atunci ce am făcut? Le-am luat pur și simplu cu pământul în care erau, le-am pus într-o roabă și le-am dus la beci. Am zis, frate, trebuie să văd ce iese din astea până la primăvară. Și ca să nu le pierd, să nu înghețe și să le pierd urma, pur și simplu le-am dus la beci și le-am acoperit cu o pânză prin care să nu poată ieși și le-am lăsat așa. Am și uitat de ele până primăvara când le-am scos în grădină. Să vedeți ce am găsit. Punem aici la compost, în zona de compost, că asta le place lor. Marea eliberare! Ta-da! Am emoții! Hai, fetelor! Hai! Hai la lumină, hai! Nu vă speriați! Hai! Da, uite-i! Dragi prieteni grădinari, faceți cunoștință cu Bibio marci sau musca Sfântului Marcu. Se mai numește așa și pentru că adulții apar în jurul datei de 25 aprilie de Sfântul Marcu. Este o insectă care face parte din familia Bibionidae și este frecvent întâlnită în grădini și spații cu vegetație bogată. În timp ce larvele se hrănesc cu materie organică în descompunere și pot ajuta la procesul de compostare, adulții nu sunt considerați polenizatori eficienți, cum sunt bondarii sau albinele. Adulții Bibio marci, adică aceste muște, pot fi considerate dăunători în grădini, deoarece se hrănesc cu frunzele plantelor, în special cu cele tinere, și pot provoca daune considerabile dacă populațiile sunt mari. Este recomandat să monitorizăm și să controlăm populația Bibio marci în grădină, mai ales dacă observăm că aceștia provoacă daune semnificative plantelor cultivate. Putem folosi metode de control precum utilizarea insecticidelor naturale,
atragerea altor insecte benefice sau păsări care să controleze populația de bibiomarci sau utilizarea de plase de protecție pentru plante. Cum atragem păsările utile în grădină, vă las linkul aici sus în dreapta și în descriere. Dați click acum și îl vedeți mai târziu. Până una alta, eu nu am observat prea multe muște zburând prin grădină și nici frunze ronțăite, așa că prefer să avem asemenea larve bune descompunătoare în compost și substratul de mulci, exact acolo unde le-am găsit. Tot căutând surse de identificare și informare despre insecte, am descoperit un grup pe Facebook în care am primit foarte repede răspuns la câteva întrebări pe care le-am postat. Un punct bun de plecare pentru cercetările mai detaliate. Vă recomand să vă informați bine și să nu faceți niciun gest împotriva unei viețuitoare până nu știți exact despre ce este vorba. La fereastra asta am așezat câteva din răsadurile pe care le pregătesc pentru solar. Abia săptămâna viitoare voi începe să semăn și pentru afară. Dar să vedeți ce mai avem aici. Iată o buburuză pe afară. În interior sunt mult mai multe buburuze care s-au trezit la viață. Și dacă toți s-au trezit la viață, le-am pus la treabă pentru că am observat că la răsadurile mele au apărut câteva afide. Nu știu exact de unde, dar bănuiesc, o să vă povestesc cu altă ocazie. Cum am ajuns să am buburuze în casă la discreție, vă las aici un videoclip să vedeți. Dați click pe ecran și vedeți toată istoria. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.